Joi din săptămâna a 26-a după Rusalii. Apostolul. Celor bogați în veacul de acum, poruncește-le să nu se semențească, nici să-și pună nădejdea în bogăția cea nestatornică, ci în Dumnezeul cel viu, care ne dă cu belșug toate spre îndulcirea noastră, să facă ce e bine, să se înavuțească în fapte bune, să fie darnici, să fie cu inimă largă, agonisindu-și lor bună temelie în veacul viitor, ca să dobândească cu adevărat viața veșnică. O, Timotei, păzește comoara ce ți s-a încredințat, depărtându-te de vorbirile deșarte și lumești și de împotrivirile științei mincinoase, pe care unii, mărturisind-o, au rătăcit de la credință. Harul fie cu tine. Amin. 1 Timotei 6, de la 17 până la 21. Sfânta Evanghelie. Și luând la sine pe cei 12, a zis către ei: Iată, ne suim la Ierusalim și se vor împlini toate cele scrise prin proroci despre Fiul omului, căci va fi dat păgânilor și va fi batjocorit și va fi ocărât și scuipat. Și după ce îl vor biciui, îl vor ucide. Iar a treia zi va învia. Și ei n-au înțeles nimic din acestea, căci cuvântul acesta era ascuns pentru ei și nu înțelegeau cele spuse. Din Evanghelia de la Luca, 18, de la 31 până la 34.